Cele mai ieftine jocuri le găsești pe G2A. Cumpără și tu folosind primul link din descriere. Înaintea începerii acestui clip aș vrea să fac o promovare lui Tilted Ninja. Ei bine, el are un canal bazat pe conținut în engleză, așa că dacă vreți să ajungeți la el mai ușor, eu v-am lăsat al doilea link din descriere și veniți neapărat și apăsați pe butonul roșu de subscribe, exact cum fac și eu. Momentan are un singur clip, dar este la început de drum, sigur o să se țină de treabă. Ei bine, clipul are 26 de minute, nu o să ne uităm la tot. Calitate este 1080p, deci asta este un plus pentru el. Văd că are și aici jos un webcam, dacă sunteți voi atenți, deci se dedică destul de mult gamingului, va face și alt tip de content, dar momentan cu jocuri o să-și ocupe activitatea. Pe fundal este o muzică pusă de către el, am dat sunorul așa un pic mai încet ca să nu ne încurce. Vedeți că are un gaming destul de fluent, nu-i sacadează jocul, deci asta este foarte bine. Încă o dată vă spun, dacă vreți să-l ajutați, aveți al doilea link din descriere. Hai toată lumea la el cu un subscribe. Bună dimineața tuturor și bine v-am regăsit la clipul mult așteptat. Bine, astăzi mergem la coasta de est, știu că bate soarele și probabil fața mea e jumătate arsă pentru că nu expune corect camera, însă astăzi este o zi importantă, e bar la bară momentan, dar mergem la coasta de est cu multă energie și multă bunăvoie, așa să zic. Suntem bine dispuși, în spate am una dintre aripi pentru că am luat-o, ca să înțelegeți, toate piesele pentru golul 6 le-am dus deja la coasta de est, adică au fost livrate inițial acolo, doar că am luat eu o aripă să văd exact dacă pică bine așa. Am pus-o lângă mașină împreună cu un prieten care ne va ajuta și el cu câteva sfaturi în această operațiune. Și acum mergem în Colentina, dar știți, eu stau în sectorul 5 și drumul e destul de lunguț, mai ales când este o oră de asta, nu știu, ora 9, când toată lumea pleacă la muncă, e clar că nu vei ajunge prea rapid. Bun, nu o lungesc, ne vedem acolo cu mașina pe elevator când ne apucăm de treabă. We'll be right back.
Am simțit nevoia de un voiceover aici pentru că începem montajul noilor piese de Golf 6. Pentru a evita comentariile răutăcioase, vă explic încă o dată că pentru transformarea din Golf 5 în 6 a fost nevoie de achiziționarea unui bot complet de Golf 6, întrucât farurile, cât și bara pe care astăzi le montăm, sunt cele stock, urmând în aproximativ 2-3 săptămâni să ajungă și cele de air. De ce am făcut asta? Ei bine, niciun vânzător din dezmembrări nu a vrut să-mi vândă efectiv doar capota, tragerul și aripile de care eu aveam nevoie, așa că am preferat să iau toată fața cu radiatoare și restul lucrurilor. Că tot vorbim de aripi, ei bine, și aici trebuie să vă spun că voi avea nevoie de câteva modificări, întrucât cele de Golf 6 sunt puțin mai lungi și diferă designul către ușă, urmând ca într-o săptămână să duc mașina la un tinichigiu, să unească aripile de Golf 6 cu cele de 5, ca să fie totul perfect și fără lufturi. Ok, iată că am ajuns și acasă să facem încheierea acestui clip. Ei bine, ați văzut așa, cred că într-o oarecare măsură, cam care sunt micile probleme acolo la aripi. Dacă vă uitați voi foarte, foarte bine în clip, o să vedeți faptul că spre ușă nu vine tocmai bine. Știam de acest lucru încă de când ne-am apucat de proiect, ne-am informat foarte bine înainte. Am vorbit cu diversi oameni din afară care au făcut lucrurile astea și ne-au sfătuit că de la jumătate trebuie tăiată aripa de Golf 6 și unită cu cea de Golf 5. Trebuie să facem asta la un sutor bun, la un tinichigiu bun, așa că urmează ca de luni încolo să mă programez la un tinichigiu care mă va ajuta să facem chestia asta. E bine, nu este imposibil, adică credeți-mă că am văzut Golf 5 modificat în Golf 6 în ultima perioadă de mi s-a luat, dar nu în țară, am văzut în Polonia, în Germania, în Austria, deci în țară, din ce am înțeles, a mai fost cineva în trecut, doar că din câte am mai aflat de la unii alții, ci că acel cineva ar fi lovit mașina frontal, ar fi refăcut-o în Golf 5 și ar fi vândut-o. Deci oficial nu mai este nimeni care să aibă un Golf 5 și să arate ca un Golf 6 în față, cel puțin. Eu vă mulțumesc tare mult pentru atenția acordată. Îmi cer scuze că s-a făcut seară, nu mai avem lumină bună, din câte vedeți, jumătate din fața mea este întunecată, iar cealaltă jumătate este luminată. Însă vă mulțumesc pentru atenția acordată. Urmează să mai facem astfel de clipuri, pentru că mai trebuie să merg la un tinichigiu, apoi voi merge la colantat la DCM, o să colantăm mașina cu un colant deosebit, adică sigur o să vă placă. La bază tot portocaliu o să fie, doar că o să vă includă și pe voi cei care mă urmăriți pe mine. Gata, nu vă mai dau multe din casă. Încă o dată vă mulțumesc pentru că ați dat dovadă de un feedback bun, m-ați ajutat cu multe gânduri pozitive. Nu doar donațiile de pe live-uri au fost cele mai importante, de multe ori credeți-mă că și un gând bun sau o vorbă bună în ziua respectivă te încarcă cu o energie pozitivă și este super frumos să interacționezi cu comunitatea și să vezi câtă lume ți este alături. Gata, nu o mai lungesc pentru că mi se spune că lungesc outro-urile sau intro-urile. Eu am fost The Link, încă o dată vă mulțumesc din toată inima pentru atenția acordată. Nu uitați să apăsați pe butonul de like dacă mă susțineți și dacă vreți cât mai multe vloguri cu proiectul mașinii. O zi frumoasă tuturor, pa, pa!